Percheziții domiciliare la persoane bănuite de furt calificat. Polițiștii din cadrul Poliției orașului Horezu, Serviciul de Acțiuni Speciale și secțiilor de poliție 7, 8, 9 și 11 au efectuat 4 percheziții domiciliare la locuințele a 3 bărbați din comuna Grădiștea și municipiul Târgu Jiu, bănuiți de furt calificat. La data de 26 martie, polițiștii au descins la locuințele a 3 bărbați cu vârste cuprinse între 26 și 32 de ani, cercetați pentru săvârșirea unei infracțiuni de furt calificat în orașul Horezu. În fapt, în noaptea de 31 decembrie 2018, cei trei ar fi pătruns prin efracție într-o locuință din Horezu și ar fi sustras bani și bijuterii în valoare de 47.000 de lei. Polițiștii au demarat investigațiile în cadrul dosarului penal, reușindu-se identificarea persoanelor bănuite, iar în urma perchezițiilor efectuate au fost găsite la domiciliile celor în cauză bunuri care au dus la aprobarea activității infracționale. Bărbații au fost reținuți pentru 24 de ore, urmând să fie prezentați judecătoriei Horezu cu propunere de arestare preventivă. Urmarea cercetărilor complexe efectuate în cadrul unui dosar penal privind fapta de furt calificat, și anume o faptă de furt din locuință a unei sume de bani și a unor bijuterii, săvârșită în data de 31.12.2018 pe raza localității Horezu. Ca urmare a datelor și informații obținute și ca urmare a mandatelor eliberate către judecătoria Horezu, în data de 26.03.2019, Poliția orașului Horezu a efectuat un număr de 4 percheziții domiciliare în localitatea Grădiștea, județul Vâlcea. Cu ocazia acestor activități specifice s-a reușit probarea activității infracționale cu privire la faptele descrise anterior a unui număr de 3 persoane care la aceeași dată au fost depuse la centru de arest preventiv al IPJ Vâlcea, fiind dispusă măsura de reținere preventivă, de reținere pentru o perioadă de 24 de ore, iar astăzi, 27.03.2019, vor fi prezentate judecătorii Horezu cu propunere de arestare preventivă. Vreau să mulțumesc colegilor mei implicați în aceste activități. A fost o muncă deosebit de grea, o muncă care i-a solicitat intens și să-i felicit pentru rezultatele obținute. Mai vreau să precizez faptul că în primele două luni ale anului 2019 situația faptelor penale sesizate este în scădere și anume este un minus de 16 fapte față de perioada similară a anului 2018. Iar în ceea ce privește specificul faptelor de furt, de asemenea, precizez faptul că acestea sunt în scădere față de perioada similară a anului precedent.